În continuare am plăcerea să vă prezint pe colega mea, Cristina Popa, managerul de vânzări responsabil pentru zona Bucureștiului, pe care o invit să ne prezinte, să vă fac o scurtă prezentare a produselor noastre. Cristina Popa s-a alăturat echipei de vânzări Pagina Aurii în urmă cu 12 ani și dacă mi este permis, aș îndrăzni să spun că în toată această perioadă, prin tot ceea ce a făcut, a fost mai mult decât o rotiță funcțională, cum s-a autodefinit pentru ceea ce înseamnă Pagina Aurii. Doamnelor și domnilor, Cristina Popa. Mulțumesc. Bună seara! După cum v-ați spus, ne vom face o scurtă prezentare a produselor Pagina Aurii. Sunt convinsă că majoritatea dintre dumneavoastră le cunoașteți, le aveți în casele și birourile dumneavoastră și că informațiile pe care le găsiți acolo vă sunt utile. Încă de la apariția în România a brandului Pagina Aurii, am devenit liderul pieței de ghiduri clasificate. În acest moment edităm binecunoscutele ghiduri Pagina Aurii la nivel local și două ghiduri naționale. Este vorba despre ghidul Pagitur și ghidul Contact Business to Business, care împreună vă oferă informații despre 200.000 de companii, grupate în aproape 1200 de domenii de activitate. În afară de produsele print, am dezvoltat și partea de produse online, precum și produse multimedia. Și haideți să vedem puțin produsele print. În 1998 a apărut primul ghid Pagina Aurii București. În acest moment avem 18 ghiduri locale care deservesc aproape toate județele țării noastre. Toate aceste ghiduri se editează în 500.000 de exemplare. Iar ca și modalități de distribuție am ales pentru persoanele fizice un sistem de distribuție door-to-door, iar pentru persoanele juridice distribuția prin forța de vânzări Pagina Aurii, precum și prin firme de distribuție specializate. De asemenea, avem acțiuni de sampling organizate în centre comerciale în expoziție ale partenerilor noștri, iar de curând am început o nouă distribuție prin display-uri amplasate în circa 800 de locații la nivel național. Acestea sunt principalele noastre ghiduri la nivel regional. Așa arată ele. Ca și secțiune separată, în toate ghidurile Pagina Aurii, în afară de ghidul Pagina Aurii de București, avem ghidul Pagina Albe sau cred că o cunoaștem cu toții sub numele de Cartea de telefon. Cartea de telefon conține baza de date Rom Telecom, de fapt toți abonații persoane fizice și juridice, listați în ordine alfabetică. La 6 ani după apariția primului ghid Pagina Aurii, am lansat primul ghid național. Este vorba despre ghidul Pagitur, un ghid destinat vacanțelor dumneavoastră și, de ce nu, vă oferă informații pentru a vă planifica această vacanță. Al doilea ghid, tot la nivel național, a fost lansat în 2007. Este vorba despre ghidul Contact Business to Business, care se adresează companiilor în căutare de furnizori de produse și servicii la nivel de produse și servicii business to business. Acest ghid conține peste 15.000 de companii, grupate în aproape 800 de domenii de activitate. În afară de produsele print, avem și partea de produse online. Cred că cel mai cunoscut și cel mai important este paginaurii.ro, considerat a fi cel mai avansat motor de căutare de firme, produse și servicii din România. Pentru acest motor de căutare am lansat și versiunea pentru mobil, este vorba de paginaurii.ro. Alături de acest motor de căutare mai avem și paginaalbe.ro, un motor de căutare care vă oferă informații despre baza de date Rom Telecom și clienții Paginii Aurii. Complementar cu cele două motoare de căutare, avem și două site-uri. Este vorba despre pagitur.ro, un ghid care, la fel ca și site care, la fel ca și ghidul paginaurii.ro, este destinat vacanțelor și concediilor dumneavoastră. Și de curând, de fapt, astă primăvară, în februarie, am lansat ultimul site. Este vorba despre un site de cupoane de reduceri, se numește cupoane.paginaurii.ro, care aduce ca și element de noutate o valabilitate extinsă a cupoanelor de reduceri de la 6 până la 12 luni. Ca și produse multimedia, avem CD-ul Auriu, reprezintă, cred că, una dintre cele mai complete baze de date la momentul actual.
În încheiere, aș vrea să spun că sper ca Pagina Aurii să rămână o platformă eficientă de promovare a afacerilor dumneavoastră și, de ce nu, un suport util pentru clienții dumneavoastră. Mulțumesc! Mulțumesc și eu colegei mele. Sunt convinsă că produsele Paginii Aurii, cu siguranță, niciunul dintre dumneavoastră distinși interlocutori aflați astă seară aici sau nu vă sunt străini aceste produse, sau ne-ar plăcea să credem că reprezentanții noștri de vânzări și-au făcut treaba din punct de vedere consultativ. Nu venim cu o noutate la această gală, este doar o trecere în revistă a produselor pe care le avem.